Polițiștii judiciari și suceveni, sprijiniți de polițiștii Serviciului de Acțiuni Speciale din cadrul IPJ Suceava, au reușit să rețină o persoană condamnată în cursul anului 2012 pentru o faptă de omor calificat, săvârșită în anul 2008. Bărbatul se sustrăgea executării pedepsei fiind urmărit la nivel internațional. Este vorba despre un bărbat de 45 de ani care a fost încarcerat în arestul IPJ Suceava. Împotriva sa, Tribunalul Suceava a emis în data de 14.11.2012 mandat de executare a pedepsei cu închisoarea, prin care a fost condamnat la 22 de ani de închisoare pentru omor calificat. Împreună cu alți doi indivizi, în noaptea de 21 spre 22 mai 2008, au agresat victima, au lovit-o cu pumnii și picioarele, precum și cu o bâtă de baseball în zonele vitale ale corpului. Din cauza leziunilor deosebit de grave, victima a murit. Condamnatul a fost pus în urmărire prin dispoziție a Inspectoratului General al Poliției Române în anul 2012, fiind semnalat și pe plan internațional. De asemenea, persoana a fost inclusă în lista celor mai căutați urmăriți la nivel internațional, Most Wanted. Anchetatorii au aflat că urmăritul s-a întors la domiciliu în noaptea de 23 spre 24 ianuarie, dintr-un stat european unde se ascundea pentru a evita pedepsa cu închisoarea. O echipă complexă formată din 12 polițiști judiciariști și luptători SAS au luat persoana condamnată de acasă, au reținut-o și au încarcerat-o în arestul IPJ Suceava. Trebuie, da? Da. Jos da. Arest. Da.